Gazul rămâne cea mai ieftină soluție. Prețurile la alte surse de încălzire au crescut foarte mult, iar mehedințenii nu-și mai permit. De exemplu, un palet de lemne costă peste 450 de lei, iar cantitatea ajunge pentru maximum 2 săptămâni. Gazul este cea mai ieftină soluție. Lemnele nu le mai puteți tăia, lemnele au crescut foarte mult, prețul la lemne. Eu discut cu oamenii din zona mea și toți, absolut toți, indiferent că sunt în zonă rurală sau în zonă urbană, vor acordare la rețeaua de gaz. În Drobeta, Turnu, Severin, gazul este adus încă din 2008, însă acordarea la gaz a rămas blocată în jurul la 10-12%. Avem gazul adus în Drobeta, Turnu, Severin din 2008 și o companie de distribuție care nu are forță financiară, 10 sau 12% din Severin este în momentul de față racordat la gaz. Discuțiile ăștia le avem de 4 ani de zile cu compania. Nu face, găsește tot felul de tertipuri. Lucrurile astea nu mai pot continua. În Drobeta, Turnu, Severin s-a găsit soluția. RomGaz are forță financiară, este o companie națională și are și o piață care deja așteaptă gazul.